Salut! Asta o să fiu scurt. Însemnarea asta marchează un moment. Sunt 7 ani de când am început blogul. Asta e o contescriptum. Mă uit la Antena 3. Ăștia fac mai multă presiune asupra opiniei publice decât tot USL-ul la un loc. Și dacă îi aduni, ai mai multe degete decât sunt ei. Asta, vezi ce fac? Pot face un pumn de oameni care sunt hotărâți să facă ceva. Tot la Antena 3 e unul care tot apare acolo și mă calcă pe bătători. Colonelul în rezervă, Vasile Pricina. Și care în permanență spune: noi militarii. Ăsta a fost făcut ofițer la apelul bocancilor, cum se spune. A fost jurnalist la Destrage Patriei, post-revoluție redactor șef la emisiunea Pro Patria, a absolvit facultatea de filologie în 72 și s-a angajat ca jurnalist militar la televiziunea română. Exact cum și tenismenul Năstase avea grade militare. Dar m-ar deranja dacă Năstase ar începea să-i spună noi militarii. A fost și îmbrăcat în haine militare. Și chiar are și o poză. Era simpatic, toți erau întunși regulamentar și Năstase avea plete în poza aia. Dar era Năstase. Așa și cu asta, să o lase dracule mamoale cu noi militarii. Nu-i cazul la el. Îl văd acum care pe din afară a târnat o cruce. După câte știu despre el, a făcut parte din Consiliul Politic Superior. Da. Trec la body. Oficial, pe 05 decembrie 2005, am postat prima însemnare, o vedeți acolo, încerc. Însă cred că, practic, eu am început blogul cu un an înainte. Dacă intrați pe backblog.ro, găsiți însemnarea 17, Părintele cu Crucea, o să vedeți că am spus acolo că e postată pe 9-11-2004. E, ce s-a întâmplat? Ăștia de la backblog.ro au schimbat platforma și au mutat toate însemnările vechi pe noua platformă. Și tot ce au găsit ei acolo le-au datat 05 decembrie 2005. Da, nu contează. Au trecut niște ani, 7 ani. Sincer, nu mă așteptam ca să evolueze atât și așa. Vedeți ce simplă însemnare aia și între timp am tot modificat. Inițial m-a enervat modul cum trebuia să postez la weblog.ro și am început să-mi fac eu pe un server tot ce aveam de făcut și pare să le lipesc acolo. Pozele le postam pe alt site, Album 2. M-a enervat și aia, am făcut eu Album 2 Plus, după Album 3 și am terminat și pe aia. Și ca un moment de cotitură, pe 19 august 2009, am încheiat migrarea totală a blogului pe Jepilor 34. La ora actuală tot ce îmi trebuie să găsește în bucătărie IT. Și mă mișc cu scaunul la serverul care e nevoie și fac ce trebuie să fac. Într-un fel am toate ouăle în același coș. Dar nu e un pericol. Am un server de rezervă, am un router de rezervă,
am alt servor video de rezervă. Deci foarte ușor pot să trec la una la alta. Și încă un moment de referință, în sfârșit am găsit un site care mă face transferul între adresa dinamică și adresa statică, care să funcționeze mulțumitor. Nou IP. Și de acolo apare adresa aia mea. Bă, că mișcă fără probleme. Sunt încântat de el. În acești 7 ani s-au adunat 9,12 giga de informații. Măcănel de ale mele sau ce am copy-paste eu de peste tot. Eu prin asta ca o să suplinesc o problemă care a rămas în coadă de pește la taică meu. Era mult mai deștept ca mine. Și de multe ori când avea niște prieteni ai lui, s-a apucat să vorbească, stăteam cu mintea acolo și ascultam. Însă nu mă prea omoram că l-aveam la îndemână. Acum nu mai e. Și s-au pierdut aceste informații. A avut un prieten, Vasilica, care a ajuns prin Germania, care în permanență era cu caștofonul după el și îl înregistra. Tare mult ar vrea să intru în posesia, nu în posesia, să pot copia și eu acele casete. A spus multe lucruri care rămân valabile. Și de asta, pentru urmași, lasă acești 9,12 giga de informații. Mai adaug eu într-una. Așa că o să iasă, chiar când, din punct de vedere fizic, nu o să mai exist, virtual, o să pot măcăni mai departe. Și probabil o să găsească până atunci un soft care, pornind de la imaginea asta, care tot am eu standard, că de-aia și urmăresc ca să stau exact în aceeași poziție, o să mă facă chiar virtual. Da. Nu mă așteptam. A crescut copilul, are 7 ani. Îmi place cum arată blogul, dar nu-i zi în care să nu mai pigulesc câte ceva. Că ba nu-mi place una, ba nu-mi place alta, se mai poate îmbunătăți altceva. În orice caz, sunt mândru. Nu cred că sunt mulți pensionari de vârsta mea care să fi realizat așa ceva. Mulțumesc pentru felicitări. Și să le transmit blogului. Asta a fost ce am avut de spus pe ziua de astăzi. Apoi scriptum, apare o reclamă tot la Antena 3, cu niște țărani de Munții Apuseni, care vor ceva cu un referendum ca să muncească. Problema e mai nuanțată. Ei vor un lucru foarte simplu. Să fie acolo o sirenă, ca în fiecare dimineață să fluiere, cei să îmbrace, să ponteze și pe aia să intre în șut, să lucreze. Atât vor ei. Ei nu se gândesc deloc la subtilități. Bă, e sirenă, am unde lucra, am ce pune pe masă, case closed. Treaba însă e mult mai nuanțată. Nu ar fi același caz când sătenii de lângă hidrocentrala la Porcele de Fier, care dintr-un motiv oarecare a deschis vanele și nu funcționează, fac tărăboi și spun, domne, închideți dracu vanele alea ca să producă curent, că se pierde. Dacă începe exploatarea asta, fiecare kilogram de aur scos de acolo e pierdut. Nu apare altul în loc.
în punctul lor, nu contează cine a parandărătul la treaba asta. Ei au nevoie de sirenă și unde să lucreze în șut. Câtă vreme sunt pramatele astea care, și asta care urmează acum după alegeri, n-are rost ca să ne apucăm de aia, las-o așa. Și când vor ajunge niște factori de decizie în stare ca să gândească la viitorul acestei națiuni, aia atunci ne apucăm și de exploatare. Părerea mea. Îmi pare rău pentru ei că n-au sirenă și n-au unde să lucreze în șut. Dar foarte multe întreprinderi s-au închis și oamenii s-au descurcat. A trebuit să găsească și o alternativă. Din păcate, noi nu avem spiritul american. Atunci când le-au fost dărâmate blocurile la turn, cam într-o săptămână au dat faliment câteva fabrici de vapoare, de avioane. Nici n-au apucat să anunțe falimentul fabricilor, că muncitorii au dispărut. S-au încărcat tot ce aveau ei și au plecat unde au văzut cu ochii. S-au angajat de nou. Ai noștri nu vor să plece. Ei au nevoie să le aducă acolo sirena și acolo să lucreze, în bătătură. E mai greu. Mai sunt câteva zile și se votează. Părerea mea. Referitor la problema asta. Nu sunt prea încântat de Antonescu și cu atât sunt mai puțin încântat de Ponta. Însă ăștia doi sper să rezolve o treabă care mă afectează direct și personal. Să scap dracului de Băsescu. Și sper ca să și demită naibii. Ca să nu mai pupe ăsta nici pensia, că ne-am mâncat ficații de ajuns. Și de-aia merg la vot. Nu pentru Antonescu, nu pentru Ponta, nu pentru USL, nu pentru că am o deosebită încredere în ăștia. Au făcut ei câte ceva, dar foarte încet. Dar să scap de Băsescu. Știu că dorința mea e meschină, dar m-am săturat de el. Da. Dacă nu mai postez până atunci, mergeți la vot. Și votați cu cine vreți. Și la frumoasa asta vârstă de 7 ani a blogului, am plăcerea să vă urez. Pup, pup. Observați că iar am montat luminile pe aici. E o problemă camera asta web cu care fac înregistrarea, e sensibilă foarte rău la lumina ambientă. Și din cauza asta le tot mut ca să măresc trocul. Toate bune! Și ne mai auzim și ne mai vedem.